Bun găsit, stimați telespectatori! Bine v-am regăsit la o nouă ediție a Galelor OTV. O ediție cu totul și cu totul specială. Dacă sâmbăta trecută toată noaptea am vorbit politică, sâmbătă asta, ca de obicei, de la 14 la 16, suntem în sărbătoare. O să vedeți din nou muzică ușoară, muzică populară, de toate genurile muzicale, într-o emisiune care cu siguranță o să vă placă. Din nou avem echipa de la Târgu Jiu și echipa de aici de la București. Luiza, producătoarea emisiunii noastre, se găsește la Târgu Jiu, dar este prezent aici prin intermediul celei care îi ține locul, sau mai precis s-a transformat în Luiza de aici, Monica Ioana, care practic pune în ordine tot ceea ce împreună cu Luiza am pus în ordine pentru această ediție specială. Liviu Tomoiagă, la rândul său, vă oferă premiul pe care îl așteaptă toată România, 4 milioane de lei vechi, 400 de care se vor îndrepta. Să vedem pe cine alege îngerașul. Data trecută am avut o mare artistă care a tras premiul pentru o femeie cu handicap, căreia banii au venit foarte, foarte bine la Constanța, având 200 și ceva de roni ajutorul acela pentru handicap. 400 înseamnă banii pe 2 luni de zile, s-a bucurat foarte tare. Să vedem, bineînțeles, mesajele noastre, vom încerca să citim cât mai multe dintre ele. În primul rând însă o să le scriem pe bandă cât mai multe dintre ele, pentru că iarăși avem foarte mulți invitați, multă muzică foarte bună, mulți artiști și dacă îmi dați un plan general pe scenă, o să vedeți câți artiști avem pe scenă în acest moment excepțional al emisiunii noastre și începem cu una dintre cele mai cunoscute interprete de muzică populară din România. Este vorba despre Maria Stănescu. Maria Stănescu, pentru dumneavoastră, pentru toată România, mesaje pentru noi, pentru toți, pentru că am început o mare sărbătoare. Maria Stănescu, mesaje așteptăm, Galele OTV au început!
Iată, stimați telespectatori, spectacolul nostru a început, suntem în plină sărbătoare, suntem în această gală, repet, așteptăm mesajele dumneavoastră care vin, deja au început să curgă, transmitem tot ceea ce este de transmis și în același timp vedem unde va ajunge îngerașul. Vă spuneam că vom avea foarte mult spectacol. Avem surprize, avem sărbătoriți. Să vedeți ce de surprize și de torturi avem pregătite și în această ediție specială. Acum, pe scenă, Anca Maria Mărgineanu, care debutează în galele OTV. Este o interpretă de mare succes din generația tânără, pe care cu siguranță o veți aprecia. Anca Maria Mărgineanu în galele OTV. Bravo, bravo OTV, extraordinare, Caterina din București, bun găsit, bine ați revenit, suntem fericiți că sunteți alături de noi, tocmai de la Botoșani. Vin mesajele, vă spuneam, voi citi cât mai multe dintre ele, dar spectacolul trebuie să curgă, îngerașul trebuie să plutească pentru a oferi daruri. Acum în scena Adina Roșca, pe care o așteptăm cu mare interes, pentru că, să vă spun așa, din culise, era căutată înainte de începerea emisiunii de două mari artiste ale muzicii populare românești, prietene ale noastre, ale emisiunii, care o căutau pe Adina Roșca. Nu era de găsit, m-au găsit pe mine, am transmis mesajul mai departe, pentru că totul este viu. Vă reamintesc că o emisiune live este cea mai urmărită emisiune în direct care se transmite în acest moment. Un spectacol sărbătoresc, Adina Roșca!
la mine vine. Eu leg cămșa de bine și badea la mine vine. La anunța peste drum, toată seara iese fum. Vinul așteaptă în sor, vine niciun picior. Vinul așteaptă în sor, vine niciun picior. Fai de mine ce năcaz, la tincuța peste iaz. Că-o rămas tada încuiată și fata nemăritată. Că-o rămas tada încuiată și fata nemăritată. De-ar avea badea putere, mă ține cu vin cu miere. Da, mă ține cu ce poate și tot nu mă dă pe alte. Zâtă satul ce o vrea, mă lua cu bădița. Da, mă ține cu ce poate și tot nu mă dă pe alte. Zâtă satul ce o vrea, mă lua cu bădița. Într-adevăr, după cum vedeți, platoul nostru este plin de sărbătoare și de muzică și de antren și de voie bună. Așa cum v-am obișnuit în această emisiune, avem cel puțin două tipuri de muzică, muzică ușoară și muzică populară. Mai precis, am început cu muzica populară, continuăm cu muzică ușoară, revenim la muzică populară. Vom avea și muzicuță astăzi. Știți că am avut și pieptăn la un moment dat. Avem de toate, dar acum avem la cererea telespectatorilor revenită această Federație Star Music, pentru că de acolo, de la Piatra Neamț, vin niște copii extraordinari pregătiți de doamna profesoară Anca Condrea și de președintele acestei federații, domnul Costel Oprea. Bine ați revenit în galele noastre. Cu ce surpriză astăzi, că data trecută ați uimit România cu acel extraordinar Flavio. Flavio Gabriela Mariei, da. Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor noștri. Vă mulțumim pentru invitație și din nou am adus în fața dumneavoastră și în fața telespectatorilor noi tinere talente care în curând vor deveni cu siguranță foarte cunoscuți în România. Sunt copii talentați pe care i-am descoperit în festivalurile organizate de către Federația Star Music România. Scopul nostru este de a-i descoperi, de a-i pregăti și de a-i promova pe scenele noastre și pe scenele internaționale. Deci toți cei care sunt astăzi sunt din Piatra Neamț. Toți de astăzi, cei de astăzi și începem cu? Și începem cu Marta Pavel. Pavel, Marta Pavel. Marta Pavel este prezentă în acest moment și debutează din partea acestei extraordinare federații Star Music. Mesajele curg, vom citi dintre ele, vom scrie cât mai multe pe crol. Acum, Marta Pavel de la Star Music pentru toată România. Voulez-vous danser? Oui! Amusez-vous bien! Oui, très bien! Ineditul mie îmi place, asta este, nu aș face, vreau ceva chiar foarte special. Este bine, e nebunie, vreau ceva să-mi placă și mie, vreau să plec undeva. Un weekend la Paris, într-un decor de vis, într-o plimbare pe Champs-Élysées.
Parisul, regăsesc realul și visul. Într-o zi, poate așa va fi. Într-un weekend iau avionul, la distracție eu maratonul. Voi zbura peste nori. Un weekend la Paris, într-un decor de vis. Într-o plimbare pe Champs-Élysées, e voulez-vous danser? Distracție trebuie, e tot ce pot eu să sper. C'est très bien, dansez s'il vous plaît. Un weekend la Paris, într-un decor de vis. Într-o plimbare pe Champs-Élysées, e voulez-vous danser? Distracție trebuie, e tot ce pot eu să sper. Un weekend la Paris, într-un decor de vis. Într-o plimbare pe Champs-Élysées, e voulez-vous danser? Distracție trebuie, e tot ce pot eu să sper. Champs-Élysées! Aplauze pentru că într-adevăr le merită Marta Pavel, care vine de la Piatra Neamț și care v-a invitat până în Franța, până la Paris, atât de bine, atât de frumos. Într-adevăr, voci de excepție în Star Music. Avem pregătită o surpriză. Acum dăm drumul la mulți ani să vedeți cine este prima sărbătorită a emisiunii și cine vine cu tortul. La mulți ani, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. La mulți ani! Să rămurim La mulți ani! telespectatorii. Este vorba despre Doina Teodorescu și este vorba despre doi mari artiști care au venit aici. Este vorba despre Polina Gheorghe și Ioana Lungulesei, care sunt surprizele ce au venit în mod special pentru această sărbătorită a noastră. Doina Teodorescu, la mulți ani, să fiți fericită, să vă împliniți toate gândurile secrete, cum spunem noi, sănătate și mulți bani, că restul se cumpără, spune un proverb. Polina Gheorghe. Profesor, mereu petrecem frumos la dumneavoastră. Vreau să vă spun despre Doina Teodorescu, care are un palmares bogat. Ea a cântat sub bagheta maestrului Ionel Budișteanu, a realizat și înregistrări de radiodifuziunea română. Este o interpretă foarte bună de folclor și de cântec de petrecere, dar cel mai mult contează prietenia noastră de peste 25 de ani. Mai mult ca niciodată în timpurile noastre avem nevoie de dragoste. Ele sunt exprimate prin prietenie, prin dragostea părinților pentru copii, dragostea soților și a soțiilor pentru cei care sunt alături de ele, dar parcă niciodată nu este mai frumos când un om își sărbătorește ziua de naștere. Domnule profesor, de la radio, este prima dată când își sărbătorește ziua de naștere. Vă mulțumim aici la dumneavoastră. Aplauze. La mulți ani, Doina, să fii fericită. La o zi de sărbătoare, hai noroc și la mai mare, sus paharul să ciocnim, 100 de ani să trăim. Hai noroc, frate, noroc, azi cu toți că n-o fi foc, ca frații să ne cinstim, la mulți ani și să trăim. Sus paharul toți acum, viața este numai una, hai noroc și la mulți ani, să trăiești 100 de ani. La mulți ani, cu sănătate! Polina Gheorghe, o voce extraordinară. Doina Teodorescu, sărbătorita noastră, merge mai departe, că ne grăbim să intre toată lumea. Gheorghe Berian, care vine tocmai de la Făgăraș și care cântă pentru toată România. Mesaje
Mesajele curg, vom citi dintre ele, vom scrie cât mai multe dintre ele, dar spectacolul e înaintea tuturor. Gheorghe Berian, mai avem sărbătoriți. Mamă, când mă insura, la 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 la, Ardelea că ne-oi luat, la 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 la. Mamă, când mă insura, la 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 la, Ardelea că ne-oi luat, la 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 la. Păi harnică și frumoasă, tra la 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 la, și uitare drăgăstoasă, tra la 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 la. Vine sara pe uliță, tra-la-la-la-la-la-la, numai ca să-i dau uriță, tra-la-la-la-la-la-la. Vine sara pe uliță, tra-la-la-la-la-la-la, numai ca să-i dau uriță, tra-la-la-la-la-la-la. Că mie mi tare dragă, tra-la-la-la-la-la-la, are ochi ca mura neagră, la-la-la-la-la-la-la. Pe mândruța din Câmpeni, tra-la-la-la-la-la-la-la, n-am văzut de-a ieri, la-la-la-la-la-la-la. Pe mândruța din Câmpeni, tra-la-la-la-la-la-la, n-am văzut de-a ieri, la-la-la-la-la-la. Dar de sare iar mă-i duce, tra-la-la-la-la-la, că are gurița dulce, tra-la-la-la-la-la. Când mă duc la mândra casă, tra-la-la-la-la-la-la, pune răchiul pe masă, tra-la-la-la-la-la-la. Când mă duc la mândra casă, tra-la-la-la-la-la-la, pune răchiul pe masă, tra-la-la-la-la-la. Pită, brânză și slănină, tra-la-la-la-la-la, și verdeață din grădină, tra-la-la-la-la-la. Pită, brânză și slănină, tra-la-la-la-la-la, și verdeață din grădină, tra-la-la-la-la-la. Foarte, foarte frumos, într-adevăr. Domnul Gheorghe Berian are și un ansamblu de la Făgăraș de acolo, dar acum ai plecat în campanie electorală și e mai greu să ajungă. Dacă la noi toată televiziunea e plecată în campanie electorală la Târgu Jiu, să transmitem de aici toate gândurile bune echipei care se găsește la Târgu Jiu. Au transformat tot ceea ce este acolo într-un spectacol extraordinar. Aici este un spectacol extraordinar, ăla este altfel de spectacol, dar și ăla este foarte tare. Mesaje, mesaje, mesaje. Bravo OTV, Caterina din București. Artista mea preferată este prezentă pe scenă, Doina Teodorescu, o iubesc. De la Lavinia pentru bunica, un colind coborând, coborând. Vine și vremea colindelor, noi însă acum ne pregătim să o ascultăm pe Aftinia Lateș, care este prezentă în scenă pentru toată România. Aftinia Lateș, și ne mai pregătim de încă o sărbătorită și să vedeți ce surpriză sărbătorită. Galele OTV în plin spectacol. Hai veni, doamnă bogată, să rup grijile la prunii lume. Casa nu e pregătită și cu drag să le aduni lume. Hai veni, doamnă bogată, să rup grijile la prunii lume. Casa nu e pregătită și cu drag să le aduni lume. Vă cântați cu voie bună, că mi-am pus tărie în glas lume. Eu am dat la gură să zică o țără de jimbonar să lume. Nu lăsa pruna să cadă, că zi-a maghia să duce lume. Că e bună și gustoasă și gâtul bine îl mai unge, Doamne. Nu lăsa pruna să cadă, că zi-a maghia să duce lume. Că e bună și gustoasă și gâtul bine îl mai unge, Doamne. Vă cântați cu voie bună, că mi-am pus tărie în glas lume. Eu am dat la gură să zică o țără de jimbonați, mă.
Și-n pahar face margele, bună e la băutură lume. Când cazanul clocotește și pe țavă zămacură lume. Și-n pahar face margele, bună e la băutură lume. Vă cântați cu voie bună, că mi-am pus tărie în glasul lume. I-am dat la gură să zică o țără de jimbun arsă lume. Vă cântați cu voie bună, că mi-am pus tărie în glasul lume. I-am dat la gură să zică o țără de jimbun arsă mai. Atmosferă de mare sărbătoare aici, ne pregătim de încă un moment foarte tare, să mai citesc dintre mesaje. Domnule profesor Danciu, sunteți un moderator nemaipomenit, deoarece faceți ca zilele de sâmbătă să devină zile de mare sărbătoare pentru tot omul de rând. Vă mulțumim, Maria Badea, Poiana Mare, județul Dolj. Felicitări pentru emisiune, domnule profesor. Sorin Danciu, să vă dea Dumnezeu multă sănătate, emisiuni cât mai multe și mai frumoase. Geta din Roșiori. La mulți ani tuturor, Tibi și Sebi din Reșița. După cum vedeți, din toată România. Noi acum avem un duet. În emisiunea de astăzi vom avea mai multe asemenea momente de duet. Este extraordinară muzica populară să vezi vocile alăturate ale unei interprete de excepție, cum este Adina Roșca, alături de o voce excepțională bărbătească, care este Cătălin Călbează. Cei doi pentru toată România acum! N-ai văzut o mândruliță, ochi frumoși, dulce, guriță mândra. Mierliță de pe cetate, n-ai văzut pe Badea departe, mult mai stau singură noapte Badea. Mândră, mândruliță, ia mai dă-mi-a ta guriță, dulce ca și o frăguță, mândra mea. Bade, bădișor, de tine mi-e tare dor, după tine, Bade, stau să mor. Vino, bădiță, hai mândruliță, dorul mă arde în piept. Hai mândruliță, vino, bădiță, încă te mai aștept. De când, bădiță, te-ai dus, geană pe geană n-am pus, inima mi foc nestins, Bade. de când mândruț am plecat, trăiesc cu dor și bănat și în suflet cu oftată mândră. Armata-i armată, lași mândră mamă și tată și pe frați plângând la poartă, mândra mea. Eu stau în portiță de un an, te aștept, bădiță, și-ți por dorul în inimuța mea. Vino, bădiță, Hai mândruliță, dorul mă arde în piept. Hai mândruliță, vino, bădiță, încă te mai aștept. Măi, bădiță, bădișor, să îmi trimiți al tău dor și pe soare și pe nor, Bade. Și pe lună și pe soare să-mi trimiți o sărutare, dorul e greu, dragoste-i mare, Bade. mândră îți trimit și pe ploaie și pe vânt, dorul meu și un sărut, mândruța mea. Și-ți spun că într-o lună las mândră cazarma în urmă și apoi om fi împreună iar. Vino, bădiță, Hai mândruliță, dorul mă arde în piept. Hai mândruliță, vino, bădiță, încă te mai aștept.
30 de zile și nu pot veni la tine, numai când ordin îmi vine mândră. Să știi, bădișor, că eu te aștept cu dor, cu vin rece în ulcer, bădița-l meu. Când mă uit în turna, vin mândră cu dragostea ce-ți o port în inimioara mea. Vino, bădiță, Hai mândruliță, dorul mă arde în piept. Hai mândruliță, vino, bădiță, încă te mai aștept. Vino, bădiță, hai mândruliță, dorul mă arde în piept. Hai mândruliță, vino, bădiță, încă te mai aștept. Într-adevăr, voci excepționale. Rețineți aceste două nume, Adina Roșca și Cătălin Călbează, două voci excepționale din muzica populară tânără. După cum vedeți, avem aici toate generațiile, și mai tineri, și mai puțin tineri, și foarte tineri. O să vedeți că surprizele sunt la fel, surprize pentru toate generațiile. Suntem gata pentru momentul următor. Aurelian Negreu, iarăși o voce de excepție. Muzica populară românească are nevoie de voci de excepție, iar Aurelian Negreu este deja un simbol pentru toată România. Aurelian Negreu! Că din lume am plecat, că din lume am plecat, mă. Și din vis eu m-am trezit în poarta raiului bătând, în poarta raiului bătând, mă. La poartă un sfânt ședea, într-o care te grea citea, dintr-o care te grea citea, mă. La poartă un sfânt ședea, dintr-o care te grea citea, dintr-o care te grea citea, mă. Și tot căuta mereu să vadă numele meu, să vadă numele meu, mă. În carte n-am fost găsit, mai am ani mulți de trăit, mai am ani mulți de trăit, mă. Doar că-mi vis sufletul meu a venit la Dumnezeu, a venit la Dumnezeu, mă. Doar când vii sufletul meu a venit la Dumnezeu, se roage la Tatăl meu, mă. Pentru cei de pe pământ i-am lăsat în chin oftând, i-am lăsat în chin oftând, măi. Satan este furios, am întors pământul pe dos, am întors pământul pe dos, măi. Mamă cu fiică se ceartă, tată cu fiul nu se împacă, tată cu fiul nu se împacă. Mamă cu fiică se ceartă, tată cu fiul nu se împacă, tată cu fiul nu se împacă. Domnul sta și mă asculta, ce-i spuneam el tot știa, ce-i spuneam el tot știa, mă. Fiule, mergi înapoi, știu că e necaz la voi, știu că e necaz la voi, mă.
scăpat pe Lucifer și-a fugit de aici din cer, și-a fugit de aici din cer, mă. Am crezut că e un sfânt, dar e răul pe pământ, dar e răul pe pământ, mă. Lasă mai suferiți și apoi veți fi mântuiți, și apoi veți fi mântuiți, mă. Lasă mai suferiți și apoi veți fi mântuiți, mai puțin, dar fericiți, măi. Foarte, foarte bine, într-adevăr, Aurelian Negreu, iar noi ne întoarcem la muzică ușoară acum, să vedem de la Piatra Neamț cine va veni pe scenă. Este vorba despre Diana Aiftimiei. Haideți să mai citim niște mesaje. Felicitări pentru OTV și invitații săi, mult succes pentru tot ceea ce faceți. Emilia din Dâmbovița, frumoasă emisiune. Varga din Brașov, bună ziua, dedic toate melodiile din această emisiune mamei mele cu ocazia zilei de naștere la mulți ani. Și am primit un mesaj foarte tare. Zice, doamne, mie nu-mi place muzica populară, dar ce văd aici îmi place. Și noi ne bucurăm că vă place, avem mari artiști. Acum însă de la muzică populară la muzică ușoară, cu o micuță zvârlugă și are parte de o surpriză, veți vedea imediat. Diana Aiftimiei din Piatra Neamț. Frumoasă e o floare, cât de sublim parfumul ei, în lumea noastră călătoare și tot ce înseamnă anii mei. Parcă aud simfonii ce mi-aduc bucurii când primesc sau când au un dar, o floare, un pastel de culori se aprinde și mă îndeamnă să iau mai multe flori. Și orice zi e sărbătoare și orice clipă e un vis. În viața omului o floare deschide drum spre paradis. Și când dorința se aprinde să fii mai bun și mai curat și mii de flori să poți cuprinde și să fii om cu adevărat. Parcă aud simfonii ce mi-aduc bucurii când primesc sau când dau un dar, o floare, un pastel de culori se aprinde în zori și mă îndeamnă să iau mai multe flori. Parcă aud simfonii ce mi-aduc bucurii când primesc sau când dau un dar, o floare, un pastel de culori se aprinde în zori și mă îndeamnă să iau mai multe flori. Parcă aud simfonii ce mi-aduc bucurii când primesc sau când dau un dar, o floare, un pastel de culori se aprinde în zori și mă îndeamnă să iau mai multe flori. Diana Aiftimiei, surpriză pentru ea să cânte muzica. Împlinește 10 ani și este felicitată
urmate de toată lumea din platou și de colegii de la Star Music. La mulți ani, Diana, iată generația în cea mai mare valoare pentru generația care vine. Excepțional momentul, publicitate și revenim imediat. Până una alta cu cascul. Da. Revenim în direct, stimați telespectatori, așa cum v-am promis, suntem în plină gală de sărbătoare și o să cânte, pentru că este vorba chiar despre sărbătorită. Când este gata sunetul, îmi spuneți. Eu mai citesc dintre mesaje. Felicitări postului OTV, succes tuturor, sunteți de apreciat. Viorica din Brașov, super emisiune din Timișoara. Clau, trăiască OTV, frumoasă emisiune, bravo Roxana din Pitești. Iar acum cântă pentru toată România una dintre sărbătoritele noastre de astăzi, Doina Teodorescu. Pe sub deal, pe sub pădure, trec fetițele la mure. Pe sub deal, pe sub pădure, trec fetițele la mure. Zărzărea, zărzărea, zărzărică, zărzărea, pe la poarta dumitale Ionel trecea. Zărzărea, zărzărea, zărzărică, zărzărea, pe la poarta dumitale Ionel trecea. Pentru oi ca mura coaptă, ocoli pădurea toată. Pentru oi ca mura coaptă, ocoli pădurea toată. Zărzărea, zărzărea, zărzărică, zărzărea, pe la poarta dumitale Ionel trecea. Zărzărea, zărzărea, zărzărică, zărzărea, pe la poarta dumitale Ionel trecea. Pentru oi ca murele, măi, ocoli pădurile, măi. Pentru oi ca murele, măi, ocoli pădurile, măi. Zărzărea, zărzărea, zărzărică, zărzărea, pe la poarta dumitale Ionel trecea. Zărzărea, zărzărea, zărzărică, zărzărea, pe la poarta dumitale Ionel trecea. Într-adevăr, sărbătorita, una dintre sărbătorite, Doina Teodorescu, și acum din nou duet, pentru că am văzut că vă plac aceste momente. Victoria Vlase și Constantin cei doi, Badea, cei doi sunt extraordinari, i-ați mai văzut, i-ați apreciat, îi apreciem și acum. Victoria Vlase și Constantin Badea, un duet excepțional în galele OTV. Verde busuioc, faceți un pic de loc, am venit să vă cântăm. De la mal de mare, soarele răsare, noi cântecul vă aducem. Din Dobrogea noastră, floare din fereastră și leagănul lapelor. Din delta bogată, cu trestia înaltă, zborul pescărușilor. Verde busuioc, hai mândre, intră-n joc, că e voră mare în sat. Lumea se adună, tot cu voie bună și nu e vreme
căi cu negre și lucioase plete se îndreaptă către joc. Fete cu marame sau albe năvrame se adună la mijloc. Hei, verde busuioc, intru și eu în joc, geamparaua să jucăm. Hura pe săltate, haide joacă frate, de mână ne adunăm. Joacă mușamaua și ia geamparaua și apoi chipernița. Joacă fedeleșul, dar și pandelașul, că așa e în Dobrogea. Hei, verde busuioc, haideți cu toți la joc, jocul nostru dobrogean. Se joacă la sate până pe înserate, i-a jucat și un popârlan. Joacă mușamaua și ia geamparaua și apoi chipernița. Râul pe săltate și horele toate, ca la noi în Dobrogea. Joacă mușamaua și ia geamparaua și apoi chipernița. Râul pe săltate și horele toate, ca la noi în Dobrogea. Excepțional, într-adevăr, voci peste voci și, într-adevăr, aici renaște muzica populară românească din toate generațiile. Acum Alexandra Voicu, după care ne vom pregăti din nou de muzică ușoară. Salutări Vasile Dumitru Clopotaru din Balotău. Frumoasă emisiune, țineți-o tot așa cu drag, Iuliana, vreau să câștig și premiul. Foarte bine, chemați-l pe Îngeraș. Felicitări pentru emisiune. Sunt Florin din Pelinu, vă urez multă sănătate, cât mai multe emisiuni frumoase. La mulți ani, Doina Teodorescu, Ionuț Hreniuc. Domnule profesor Danciu, Dumnezeu să vă dea sănătate și succes, Angi din Satul Mare. Super emisiune, la mulți ani, doamnă Doina, din partea noastră a tuturor. Vă mulțumesc pentru bucuria pe care ne oferiți cu fiecare emisiune. Vă urmăresc cu drag, Mihaela. La mulți ani pentru invitații dumneavoastră și cât mai multe emisiuni frumoase. Super spectacol, Georgeta din Târgoviște. Sănătate domnului Diaconescu, multă victorie. Felicitări OTV din Târgoviște, VV. Iar acum, într-adevăr, cum am anunțat, Alexandra Voicu. viața.
Într-adevăr, o voce de excepție, o atmosferă de mare sărbătoare și iarăși avem parte de surpriză. Iarăși cântăm la mulți ani să vedem cine mai vine pentru Doina Teodorescu. Surprize, surprize, surprize. Este vorba despre Ioan Toader, Marisela Zanfir, este vorba despre Mirela Vlad. La mulți ani sărbătoritei noastre. Mulțumim! Vă dorim multă sănătate. Dați-mi voie să dorim sărbătoritei noastre de astăzi, doamnei Doina, tot binele din lume. Viața să-i fie făcută numai din muzică. Când o fi mai rău, așa să fie înconjurată de muzică, de soliști și de prieteni. Felicitări pentru sărbătorită, felicitări pentru invitați. Marian Mihai merge acum cu spectacolul nostru care este presat de timp, ce nu s-a văzut, dar vedeți că le facem pe toate. Marian Mihai! Se leagănă ca iarba, tot la fel inima în mine bate mândru pentru tine. Bate vântul și frunza, se leagănă ca iarba, tot la fel inima în mine bate mândru pentru tine. Vino, vino, mândruliță, că mi-e dor de-a ta guriță. Vino dorul să-mi alin, să scap de oftat și chin. Vino, vino, măi mândruță, că mi-e dor de-a ta guriță. Vino dorul să-mi alin, să scap de oftat și chin. Mâine seară, când e lună plină afară, că vecinii mă pândesc să vadă pe cine iubesc. Vin mândruță mâine seară, când e lună plină afară, toți vecinii mă pândesc să vadă pe cine iubesc. Știu eu mândră, știu prea bine, că stau cu ochii pe mine, să vadă pe cine iubesc și cu cine mă întâlnesc. Știu eu mândră, știu prea bine, că stau cu ochii pe mine, să vadă pe cine iubesc, cu tine când mă întâlnesc. Eu te aștept cu focul aprins în piept. Vezi bine cum e lumea, ea ne strică dragostea. Mândruliță, eu te aștept cu focul aprins în piept. Vezi bine cum e lumea, ea ne strică dragostea. Așa-i lumea, n-ai ce-i știi bine că nu-mi dă pace, dar eu n-am să ascult de ea, iubesc tot ce mi-o plăcea. Vino, vino, mândruliță, că mi-e dor de-a ta guriță. Vino dorul să-mi alin, să scap de oftat și chin. Extraordinar, să vă spun un mesaj senzațional. Sunt Ioan Dobra din Montreal, din Canada, și mă simt ca pe vremea când eram cu toții acasă la masă. Într-adevăr, excepțional acest mesaj. Dacă vă simțiți ca în familie, aici o atmosferă ca în familie,
Foarte mulți mari artiști care au fost prezenți în această emisiune au spus că atmosfera din această emisiune n-au întâlnit-o la alte televiziuni, pentru că toată lumea aici este cu toată lumea, este o familie de artiști. Suntem gata pentru încă un moment Star Music. Iată-o pe doamna profesoară care se găsește lângă mine. Cine vine în scenă? Doamna Anca Condrea. Nu, Ana Condrea. Ana Condrea. Da, alături de noi va fi acum Denis Trandafir, tot din Piatra Neamț. Un tânăr, foarte tânăr. Un microfon, artist, și-a luat un microfon, 7 ani. care are un sfert din lungimea lui, lungimea microfonului. Da. Descoperit tot de către Federația Star Music Star România. Music din Piatra Neamț vine acum și debutează în galele OTV Denis Trandafir. Să iau un avion Într-adevăr, excepțională voce, excepționale voci, Star Music. Ne grăbim foarte tare să facem față timpului, pentru că, vă repet, sunt mesaje care vin, încercăm să citim cât mai multe dintre ele, dar când ai de-a face cu sute de mesaje, chiar că nu mai faci față. Frumoasă emisiune, îmi place muzica voastră, felicitări OTV. Ioana din București, aveți un program de milioane. Adriana din Câmpina. Sunt din Buhuș, Bacău, mă numesc Elena. Bună ziua, sunteți cei mai buni OTV. Veronica. Cu glasul de violoncel, ea toarnă mov pe stânjenel și lacrimi mari pe suflet cad din cântecul Mirelei Vlad. Doctorul Elis Râpeanu din București, într-adevăr excepțională voce. Sperăm să avem timp să ascultăm pe toți. Sunt foarte mulți invitați care au ținut să fie prezenți în această emisiune. Cătălin Călbează acum pentru dumneavoastră, după care un duet, după care altă surpriză. V-am spus că ne pregătim să auzim și o muzicuță. Deocamdată Cătălin Călbează.
dușman păgân. Ne-au călcat străinii, ne-au poftit vecinii, ca și brazi în munte nu ne-om apleca. Și de-o fi furtună și de-i vreme bună, vatra românească noi ne-om apăra. Și Vasile, țara sunteți voi, vrednici, trageți coasa, vrednici la război. La hotarul țării cât o să vegheați, coridor mine leagă-n prunci netulburați. Ne-au călcat străinii, ne-au poftit vecinii, ca și brazi în munte nu ne-om apleca. Și de-o fi furtună și de-i vreme bună, vatra românească noi ne-om apăra. Vă știu și brazii și munții vă știu, voi sunteți stăpânii, nu-i pământ pustiu. Și în orice suflet de brav luptător flutură de-a pururi mândru tricolor. Ne-au călcat străinii, ne-au poftit vecinii, ca și brazi în munte nu ne-om apleca. Și de-o fi furtună și de-i vreme bună, vatra românească noi ne-om apăra. Doamne, ocrotește neamul românesc și pământul în care moșii hodinesc. Doamne, să veghezi neamul să nu piară, să nu pribegească departe de țară. Ne-au călcat străinii, ne-au poftit vecinii, ca și brazi în munte nu ne-om apleca. Și de-o fi furtună și de-i vreme bună, vatra românească noi ne-om apăra. Și de-o fi furtună și de-i vreme bună, vatra românească noi ne-om apăra. O atmosferă extraordinară acolo, o atmosferă extraordinară aici, o atmosferă extraordinară în mesajele dumneavoastră. Foarte multă lume fericită, suntem copleșiți de mesajele foarte frumoase care vin și care demonstrează ce ne-am propus noi de la bun început să demonstrăm, că România există, încă există, datorită acestor oameni extraordinari. Din nou duet, că am văzut că vă place. Aftinia Late și Aurelian Negrău pentru toată România. Cât de mare e pământul și la și oriunde te-ai afla, dragostea și cu iubirea la te găsește unde o vrea. Cât de mare e pământul și și oriunde te-ai afla, dragostea și cu iubirea te găsește unde o vrea. Un muntean și o oară de leancă cântăm azi la oameni buni. Cântăm că în lumea dragă suntem viță de români. Inima în arestare și tot bate ca nebuna. Când se aprinde în ea iubirea te alergă în toată lumea. Inima în arestare și tot bate ca nebuna. Când se aprinde în ea iubirea te alergă în toată lumea. Un muntean și o oară de leancă cântăm azi la oameni buni. Cântăm că în lumea dragă suntem viță de români.
Dragostea e foc și pare șa-la-la-la-la, și unde arde face jar. Ți-a fost dată s-o trăiești, șa-la-la-la-la, primește-o ca pe un dar. Dragostea e foc și pare șa-la-la-la-la, și unde arde face jar. Ți-a fost dată s-o trăiești, șa-la-la-la-la, primește-o ca pe un dar. Un muntean și o ardeleancă cântăm azi la oameni buni. Cântăm că în lumea dragă suntem viță de români. Cât va fi firul de lungă, șa-la-la-la-la, el va fi un fir de aur. Va fi vieții talismană, șa-la-la-la-la, să-l păstrăm ca cu tezaur. Cât va fi firul de lungă, șa-la-la-la-la, el va fi un fir de aur. Va fi vieții talismană, șa-la-la-la-la, să-l păstrăm ca cu tezaur. Un muntean și o ardeleancă cântăm azi la oameni buni. Cântăm că în lumea dragă suntem viță de români. Viața în singurătate, șa-la-la-la-la, nu e bună de trăit. Cată țara mucilată, șa-la-la-la-la, un suflet bun de iubit. Viața în singurătate, șa-la-la-la-la, nu e bună de trăit. Cată țara mucilată, șa-la-la-la-la, un suflet bun de iubit. Din Oltenia și Ardeal cântăm azi la oameni buni. Cântăm că în lumea dragă suntem viță de români. Din Oltenia și Ardeal cântăm azi la oameni buni. Cântăm că în lumea dragă suntem viță de români. Hey, hey! Aplauze, aplauze, că merită o atmosferă extraordinară. Ne pregătim de încă un moment adevărat, moment live, moment, repet, cea mai urmărită emisiune în direct în acest moment din toate televiziunile din România, o emisiune spectacol, o emisiune sărbătoare, care nu ar fi posibilă fără această echipă extraordinară care este echipa OTV-ului, echipa de acolo, de la Târgu Jiu, Luiza, care ne păzește de peste tot, bineînțeles de aici echipa aceasta extraordinară din studio. Dacă este gata microfonul pus acolo, nu vă spun decât atât. Acest om a debutat în 1967 la Radio România cu muzicuță, are 45 de ani de muzicuță. Ilie Tecla, surpriză pentru toată România! Legenda vie a muzicuței românești, Ilie Tecla, excepțional într-adevăr.
Foarte, foarte frumos momentul. O am aici pe o doamna radioului românesc, Polina Gheorghe, care mi-a mărturisit că de mult vroia să-l vadă și îl vedem în direct. Da, mi-am dorit de mult să-l cunosc pe domnul Ilie Tecla, pentru că mie îmi place sonoritatea muzicuței. Este specială, da. 45 de ani de muzicuță, Ilie Tecla. Iar acum, din nou de la Piatra Neamț, Ana Maria Lupu. Micșunică, micșunea, pisul mâna lui Badea, pisul mână în două bărți, uite așa o joacă tot. Micșunică, micșunea, pisul mâna lui Badea. Hai, hai, micșunica-i jocul ăsta, să joacă cu Batista și Basma, uite așa joacă fata. Micșunica-i jocul ăsta, să joacă cu Batista și Basma, uite așa joacă fata. Micșunică, micșunea, pisul mâna lui Badea, pisul mână în două bărți, uite așa o joacă tot. Micșunică, micșunea, pisul mâna lui Badea. Hai, hai, la horă dacă am ajuns, de departe ei mă scuți, că aș face un tur cu mine și o să și tare bine. Spune repede morare, ca să bic nevoia mare, și morarul spune așa, ca să eu dau pe mândra. Micșunică, micșunea, pisul mâna lui Badea, pisul mână în două bărți, uite așa o joacă de. Micșunică, micșunea, pisul mâna lui Badea. Hai, hai, parto, ca pisătă, cum e făina șternută, uite așa cum sunt adeasă, micșunica nu te lasă, mi-ești bate de lăsat, ca iar așa sămăna, și falos ești bat din sat. Micșunică, micșunea, pisul mâna lui Badea, pisul mână în două bărți, uite așa o joacă tot. Micșunică, micșunea, pisul mâna lui Badea, pisul mână în două bărți, uite așa o joacă tot. Am revenit în direct, stimați telespectatori. Aici e ca pe șantier, un minut, dar câte s-au petrecut nu vă puteți imagina. Putem scrie o carte. Ne grăbim foarte tare. Ioan Chirilă, acum pentru toată România. Ioan Chirilă, iar noi ne pregătim de concurs cât se poate de repede. Ioan Chirilă. Că faină-i brașoveanca, e ca o napastă, dar ea ca așa, încep roșesă, că faină-i brașoveanca, o să-i sâni pesă, mai ea ca așa, cât-i doi cutăță, dar hai și noi nevastă, tata și nepoță, dar hai cutăți, la Brașov și Bilca, da tata așa, măi, cât-i doi cu scripca, da tata așa, hei, zi mă, digă și broșesă, nu s-ai sănit pesă, măi, hop, așa, hop. Și mie, amul la brașoveancă, oameni soție, mai haide bre, frumușa înainte, că faină-i brașoveanca, că te-i ține minte, mai haide bre, că te doi cutăță, dar hai și noi nevastă, tata și nepoță, dar hai cutăți, la ghișinau și bilca, ia ca și așa, măi, câte doi cu scripca, dar ia ca și așa, hei,
cântăreți. Ca și mai înainte. Și 1, 2, 3, și 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Iar înainte. Și 1, 2, 3, și 1, 2, 3. Și apoi pe învârtite. Așa, așa, așa. Stai că încurci băiete. Și 1, 2, 3, și 1, 2, 3. Nu cu două fete. Și 1, 2, 3, și 1, 2, 3. Câte doi cu tăță. Dar hai și noi nevastă. Tata și nepoță. Dar hai cu tăți, cu tăți. La Galați și Bilca. Da tata și așa și măi. Câte doi cu scripca. Da tata și așa și hei, hei, zi mă. Nu juca cu două fete. Că te-or suși și or să timbete. Hop așa, hop, hop. Iui, și așa mă. Haideți pe schimbate, dar haideți mai fii mei. Altul vă mai poarte și eu, și eu, și eu. Bine a blat și una. Eu-i pupa și mâna. Și ea mai stai, și ea mai stai. Câte doi cu tăță. Hai și noi nevastă. Tata și nepoță. Și hai cu tăți, cu tăți. La Badău și Bilca. Da tata și așa și mai. Câte doi cu scripca. Da tata și așa și hei, hei, zi mă. Iar înainte. Și apoi pe învârtite mă. Și mi-a plăcut și una. Și eu-i pupa și mâna. Și apoi paharuți măi. Excepțional, într-adevăr, ca de obicei, Ioan Chirilă. Un mesaj extraordinar. Am avut o zi atât de proastă astăzi. Atmosfera de afară. Mi s-a întâmplat și un necaz și dintr-o dată a răsărit soarele. Mi-ați înveselit atmosfera și ziua. Sunteți extraordinari. Mirela din Botoșani. Într-adevăr, dacă măcar un asemenea efect, dar noi avem și altele, promovăm valori. Iată, a devenit o vedetă națională după ce a apărut în galele OTV. Este senzațional aspectul lui. N-are rost să vorbesc eu, că-l vedeți dumneavoastră. Flavio Gabriela Mariei din Piatra Neamț. O minune a muzicii ușoare. Un copil. Nu are decât 4 anișori. Arată extraordinar și cântă excepțional. Doar 4 anișori. Uitați-și și dumneavoastră cum arată. Flavio, toată România e cu ochii pe tine. Că vine seara și-mi doresc ca
într-adevăr, aplauze la scenă deschisă pentru Flavio Gabriela Mariei și se pregătește tot din Piatra Neamț încă o vedetă în devenire națională. O veți vedea imediat. Vă mulțumim pentru bucuriile pe care ni le oferiți cu fiecare emisiune. Vă urmărim cu drag. Iată acum debutează în galele OTV Jennifer Tokushige. Excepțional, excepțional, aplauze la scenă deschisă, mesaje nemaipomenite, unul dintre ele m-a lăsat paf pentru că spune așa: mie îmi plac toate bucatele, îmi place zacusca și a zice că văd o zacuscă de valori, dar îmi place și pizza cu de toate. E o pizza cu de toate emisiunea dumneavoastră, n-am mai văzut de mult o asemenea emisiune. Ne bucură, poftă bună, cum se spune. Noi ne pregătim să-l ascultăm pe Constantin Pârvu și ne pregătim să dăm premiul imediat și mai avem artiști, pentru că suntem în mare sărbătoare. Constantin Pârvu! Și-am zis verde, 3 grăunițe, am însat 2 drăguțe. Și-am zis verde, 3 grăunițe, am însat 2 drăguțe. Una este Ileana, a doua e Ioana, că prima o iubesc, după a doua mă lovesc. O fileană, o fioană, ce să mă fac cu voi, mă băgați în bătăi. Când
așa, ca să mă duc la ea. Ea e mai frumoasă, mai dulce, mai drăgăstoasă. Fileană, fioană, ce să mă fac cu voi? Mă băgați în bătăi. Nu știu, Doamne, cum să fac amândouă să le împac. Nu știu, Doamne, cum să fac amândouă să le împac. Azi mi-am pus în gând să mă las de iubit, că doar eu am acasă o nevestică frumoasă. Fileană, fioană, ce să mă fac cu voi? Mă băgați în bătăi. Fioană, fileană, ce să mă fac cu voi? Mă băgați în bătăi. Foarte, foarte bine, într-adevăr, Constantin Pârvu, iar acum, iată, aici am trimis și îngerașului care vor stabili cine este câștigătorul. Cine ești tu? Flavio, Denis, Diana, Ana Maria, Jennifer, Marta. Ei sunt reprezentanții îngerașului. Să începem cu Flavio. Toată România țipă după tine. Văd că ești și foarte frumos, ești și foarte talentat. Știi cifrele? Nu știe la 4 ani. Cifra 0. Merge mai departe. Jennifer, uite-te sus, amestec. Nu, din ăla galben. Din ăsta galben ca să scoatem 10. Amestecă-le bine. Cât avem? 90 și foarte bine. Hai și tu, măi, Maria Tănase, asta da viitorului, micuța fermecată. Cât este? 2. 92. Haideți să venim pe ecran cu imaginea ca să arătăm că totul este corect aici la noi. Așa facem întotdeauna. Când vedem ecranul, începem să ne și mișcăm repede pe ecran. Iată ecranul. Să ne ducem 120, 110, 192. Aveți un program de milioane, Adriana din Câmpina. O sunăm pe Adriana din Câmpina, care este câștigătoarea premiului în valoare de 400 de ron, 4 milioane de lei vechi pe care îi oferă, pe care vi oferă Liviu Tomoioagă. Iar noi mergem mai departe cu Viorel Vasile. Foaie verde, viorea, măi, Ionico, Iona, măi, pentru tine, fata mea, măi, aș da boi și vaca, măi, ca să-ți cumpăr gurița, măi, că mă topesc fără ea. Gurița sprâncenele, măi, calea fac dragostile. Frunză verde și o lalea, măi, Ionico, Iona, măi, de te-aș prinde undeva, măi, numai ochii ți-aș lua, măi, ochii și sprâncenele, măi, calea fac dragostile, buzele și gura ta, măi, m-au întors în goală grea. Și ochiul stâng, calea m-au făcut să plâng,
burița și ochiul drept, calea m-au făcut să aștept, frunză verde o micșunea, măi, Ionico, Ionea. Aș mai da și-o ipingea, măi, numai să sărut gura. Eu ți-aș da două mamudea, măi, să o legi la salvata, măi, tu cu ea să te mândrești și pe neica să-l iubești. Ionico, Ionea, măi, tu să-mi dai o floricea, să fac armata cu ea, măi, să-mi aline inima. Foarte bine, Viorel Vasile, iar acum vine Mihaela Vițu. Îmi spuneți dacă avem legătura cu a noastră câștigătoare. Dacă nu, după Mihaela Vițu sper să vorbim. O știm deja, e din Câmpina, dar să o și auzim. Mihaela Vițu, repede ca să prindă toată lumea scena. Foarte, foarte bine. A fost Mihaela Vițu. Acum, dacă facem legătura, se pregătește Ioana Lungulesei, care vine iarăși cu muzica aia din Moldova, care ridică Teti Chișierli în momentul în care începe el să cânte. Avem legătura cu a noastră câștigătoare. Mai bine o ținem în fir cât este melodia, ca să nu pierdem timpul. Ioana Lungulesei.
i-am băut banii domnica, măi, măi. La Crâșmă, la Cireșica, am rămas fără ninica. Dar cine are patru voi, capul urlă din nevoi, capul urlă din nevoi, măi, măi. Eu când am nici o pereche, pun căciul la pe ureche, mă duc seara la fete. Dar cine are patru voi, capul urlă din nevoi, capul urlă din nevoi, măi, măi. Eu când am nici o pereche, pun căciul la pe ureche, mă duc seara la fete. La Crâșmă, la Cireșica, i-am băut banii domnica, măi, măi. La Crâșmă, la Cireșica, am rămas fără nimica. De-abia și mândra beau și eu, disăniră satul eu, disăniră satul eu, măi, măi. Mândra bea rachiu cu sticla, iar eu nu beau nimica, iar eu nu beau nimica. De-abia și mândra beau și eu, disăniră satul eu, disăniră satul eu, măi, măi. Mândra bea rachiu cu sticla, iar eu nu beau nimica, iar eu nu beau nimica. La Crâșmă, la Cireșica, i-am băut banii domnica, măi, măi. La Crâșmă, la Cireșica, a rămas fără nimica. La Crâșmă, la Cireșica, i-am băut banii domnica, măi, măi. La Crâșmă, la Cireșica, am rămas fără nimica. Foarte, foarte bine, într-adevăr, Ioana Lungulesei se pregătește să vină în scenă o altă mare artistă a muzicii românești care a fost prezentă de la bun început în studio. Ia să vedem câștigătoarea. Alo? Da? Sărut mâinile! Poftiți? Cum vă numiți? De unde sunteți? Adriana din Câmpi, Păpăloiu. Aveți pensie, salariu, ce aveți, doamnă? Pensie, da, pensie. Pensie, cât aveți pensia? 4 milioane. Ați primit o pensie astăzi de la Liviu Tomoiagă. Felicitări! Vă contactează săptămâna viitoare Grațiela Soare. Felicitări, țineți îngerașul aproape. Mergem mai departe cu Tatiana Țintă ca să prindă scena toată lumea. Tatiana Țintă! Voicică dintre flori, s-o treză măicuța-n zori, veselă cu gând voios, cu visat un vis frumos. L-o visat sosând în prag, pe feciorul ei cel drag, care-și ia un ficior, l-a crescut cu mare dor. Care-și ia un ficior, l-a crescut cu mare dor. O muncit pe arătură și l-a dat la învățătură. O muncit pe arătură și l-a dat la învățătură. Eu vegheat întâi paș, azi mare la oraș. Are casă și mașină, la mama când să mai vină. A ajuns om însemnat și e foarte ocupat. Are casă și mașină, la mama când să mai vină. A ajuns om însemnat și e foarte ocupat. Mama zicea cu mână minti, că visul ei nu o minti, și băiatul de asta
Și-o ieșit în poartă acum, stă cu ochii tot pe drum. Soarele dă în amiază, ea cu ochi deschiși visează. Soarele dă spre chindii, ea tot crede că o să vii. Cerul s-o umplu de stelii, ochii de lacrimi greli. Tatiana Țintă, într-adevăr, o voce excepțională și ne pregătim pentru o altă voce excepțională, o să o vedeți imediat. Mesaje. Aveți o emisiune foarte frumoasă, vă urmăresc în fiecare zi de sâmbătă din județul Harghita, Tulgheș. Felicitări pentru această emisiune pe gustul întregului popor român. Felicitări pentru emisiune, Daniela din Vrancea. Este gata Mirela Vlad, o mare profesoară, dar și o mare artistă. Canțonetă, canțonetă n-am avut, am avut și muzicuță, avem și canțonetă. Mirela Vlad. Guarda il mare com'è bello, ispira tanto sentimento, come il tuo suave accento, che me desta fa sognare. Senti come lieve sole, dai giardini d'ardaranci, il profumo del maiguore, per chi palpita d'amore. Tu dici un porto Dio, che lontani dal mio cuore, questa terra dell'amore, hai la forza di lasciare, ma non mi fuggire, non darmi più il tormento, dove ho sorriso, non farmi morire. Vedi il mare di Sorrento, che tesori c'era in fondo, che ha girato tutto il mondo, non lo so dimenticare. Vedi come le sirene, or ti guardano incantate, perché vogliano te sola, dolci cose mormorare. E tu dici ho morto Dio, da lontani dal mio cuore, questa terra dell'amore, hai la forza di lasciare, ma non mi fuggire, non darmi più tormento, carena sorrido, non farmi morire, ma non mi fuggire, non darmi più tormento, carena sorrido, non farmi Excepțional! Excepțional, într-adevăr! Se pregătește Ioan Toader să vă spun două mesaje extraordinare. Felicitări OTV! Iată că nu a murit cultura în România. Mi-aduc aminte de omul de cultură Adrian Păunescu. Ceea ce faceți dumneavoastră acum este ceea ce făcea Adrian Păunescu. Nu-mi trebuie premiuri. Premiul cel mai mare este acest moment de artă. Ioan Toader acum și ne apropiem de final. A plecat mândruța mea, măi, cu dorul și dragostea, măi, m-ai lăsat mândru cu dor, măi, de nu pot noaptea să dorm, măi, nici nu pot, dar mă gândesc, măi, cum să fac să o găsesc, măi.
viața mea, măi, o să-mi aline dragostea, măi, un dulce sărutat, măi, că prea mult l-am așteptat, măi. Am ajuns la final. Sorin Danciu vă mulțumește pentru atenția și interesul constant cu care ne urmăriți. Trebuie să vă spun că am primit un mesaj care m-a lăsat fără replică. Sunteți fenomenali, vă mulțumesc, căci mi-a alinat sufletul, sunt nevăzător. Nu mai pot decât să aud. Vă ascult și mă bucur că existați. Claudiu, vă mulțumesc. Să vă dea Dumnezeu lumină în suflet, sunteți extraordinar. Sorin Danciu vă spune ca de obicei, nu ratați emisiunile Galele OTV, nu pentru că nici nu știți ce pierdeți dacă nu le vedeți, chiar pierdeți, iar acum pe final, o mare artistă, Marisela Zamfir. oprit din drumul tău și ai schimbat destinul meu. Cum am putut să mă amăgesc când am jurat cât mai trăiesc, pe nimeni n-am să mai iubesc. Cum te-ai oprit din drumul tău și ai schimbat destinul meu. Să mă amăgesc când am jurat cât mai trăiesc, pe nimeni n-am să mai iubesc. Ce-ai căutat în viața mea, de mi-ai distrus și liniștea. Cum am ajuns să te iubesc, acum degeaba mai vorbesc, al vieții drum nu-l mai găsesc. Să te iubesc, acum degeaba mai vorbesc, al vieții drum nu-l mai găsesc.